ziua! Mă bucur foarte mult să fiu aici în fața voastră. Eu sunt într-adevăr antreprenor, sunt antreprenor de 30 de ani, știu că par mult mai tânăr. Probabil că mare parte dintre voi, mă adresez aici tinerilor și copiilor din sală, vă gândiți că ați dori să fiți în locul meu, antreprenor, care conduce un grup de firme. Apropo, una dintre ele activează foarte mult în județul vostru, se numește Adrem. Eu, aici, vă pot spune că eu vreau să fiu în locul vostru. Vreau să fiu, mi-aș dori să fiu în locul vostru, pentru că voi aveți în față toate drumurile care s-au închis în spatele meu. Și vă spun asta pentru că aș dori să aveți încredere în voi. Unii dintre voi veți deveni cu siguranță antreprenori, alții probabil că nu. Nu putem fi toți antreprenori și, într-adevăr, așa cum au spus-o și colegii mei și domnul prefect, nu este un lucru ușor să fii antreprenor. Ceea ce aș dori însă să faceți este să aveți încredere în voi, în viitor. Și ăsta este lucrul la care eu, ca membru al juriului, o să mă uit la prezentările voastre și la cei care nu prezintă și sunt în sală. Aveți încredere, pentru că viitorul este în fața voastră și pentru că depinde exclusiv de voi ce veți face cu el, și asta este cel mai minunat lucru pe care îl aveți astăzi. Succes!